Maru și bine m-am găsit la o nouă hartă de Minecraft. Salut! Da, cu Ionuț. Deci, faci o hartuță sau fac eu? Fă tu odată. Mă doare capul. Oricum să știți că e lângă mine, Alin, fiindcă nu știu cum să vorbim, să se aude și la mine ca... Hei, să vă spun ceva. Când m-am dus la el și învățam și doamna lui care învață la el acasă a văzut Max Infinite. Și? Și? Da, cine mă face asta? Ce faci? Ești urât. Hai să omoră bine. Bă, omoară de aici. Mă doar. Am găsit-o. Bă, transmit mereu, bă. La mâini, bă, ce Nu. Are telefonul ceva, se supraîncarcă, adică e cald, așa. Cred că de la început. Ce? Cine are noroc? Eu. Ce? Nu știu. Bă, vină după mine, să vezi ce-mi găsit. Unde ești? Bă, dacă vreau să ești. Ai găsit! Ai găsit-o! Da, casele. Bine, așteaptă-mă, te rog. Așteaptă-mă, nu pune-te. Bă, e din nisip. Bă, Casele de nisip. serios spun. Bă, ce-am găsit noi aici? Ma, ce? Ne facem aici acasă? Arată că mai era. Alea din grădini, eu mă uit în casă. Taci din gură. Nu mai știu cine e. Încă nu sunt eu învățat cu... Taci din gură. Da. Bă, eu o să-mi pun, știi tu, aia. Bă, nu sunt foarte ciudat. Cum că n-ai chestiile? Nu, aia, bă, ești prost. Nu, să nu fie cu țintă. Nu spuneți dacă se mă joc cu țintă sau cu de-asta rotundă. Cam o casă frumoasă aici, de-aia mi-e prea mică. O, iepuraș. Nu fugi. Haide. Au! Pe asta și tu ai meritat. Au, parcă n-ai făcut nimic, bă. Hei, uite ce-am găsit. De astea, torțe. Le luăm. Ce? Hai, ia odată. Ce? Unde sunt? Unde-i? Una. Nu chiar o să filmăm foarte mult, fiindcă... Nu chiar o să filmăm mult,
O să mai facem câteva minute și apoi o să plecăm. Adică o să terminăm episodul. Încheiem. Nu, adică... Da. Deci să mai vă spun o dată, ne jucăm pe telefoane. Ce faci acum? Stop! Ești trece? Deci... Tu stai degeaba, firantre. Stai degeaba. Tu stai degeaba. Nu știu ce Mersi. Gat. Deci, ăsta a fost episodul de azi. Hai, bă! minute. Nu am numai 5 minute. Nu o să mă găsesc în asta. Zic că nu, nimeni nu te găsește, nu? Știu că când mă joc așa prost. Cred că nu o să mai filmăm Minecraft. Nu vezi mai. Cu viață. Nu este... Craftable. Ce? Nu lasă craftable-ul, ia căsile. Să știți că nu chiar o să mai filmăm Minecraft. Da. De ce? Nu mai pot, nu mai îmi place. E vechi. E vechi. Deci, asta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și subscribe-ul să mai puneți pe Pa, pa!